Bine ne-am regăsit, dragi telespectatori, la o nouă emisiune Conexiuni Culturale a postului de televiziune Cromtel. În această perioadă, municipiul Rădăuțe a organizat un eveniment deosebit prin Institutul Bucovina Rădăuțe al Academiei Române. Conferința științifică internațională cu titlul Bucovina și bucovinenii în secolul 20, istorie, politică și destin s-a desfășurat, cum am spus, în municipiul Rădăuți. A fost a 24-a sesiune anuală de referate și comunicări științifice a Institutului Bucovina. Și această sesiune de comunicări și referate a fost pusă sub egida conferinței dedicată aniversării a 150 de ani de la înființarea Academiei Române. În studio alături de noi se găsește doamna Carina Stempel Gangarciuc de la Institutul de Slavistică al Academiei Poloneze de Științe din Varșovia și domnul Serhii Hackman de la Administrația Regională Cernăuți, Ucraina. Doi cercetători, dragi telespectatori, care în această perioadă au fost alături de cercetătorii din România la sesiunea de care aminteam la începutul emisiunii. Ne bucurăm să avem aici în Bucovina oaspeți de seamă din două țări prietene și frumoase, Polonia și Ucraina. Bună seara! Bună seara! Suntem onorați, începem cu așa de bine bucovinenilor, cu doamnele, dăm întâietate doamnelor, o poloneză vorbitoare de limbă română. Nu perfect, dar cred că înțeleg și pot să comunicez cu românii. Foarte interesant, sunteți o poloneză autentică. În Bucovina există polonezi, trăiesc polonezi. Chiar ne lăudăm că județul Suceava, comunitatea poloneză trăiește compact și, să spunem așa, reprezintă la nivel național polonezii din România. Dumneavoastră, cum de-ați ajuns să vorbiți limba română? Am venit prima dată în 2001 în România și am lucrat aici ca o profesoară de limba polonă la comuna Moara. Am stat în Suceava și am cooperat cu Uniunea Polonezilor din România. Deci, și în această perioadă ați învățat limba română? Așa a fost. De la zero? De la zero, da. N-am știut nimic, numai bună ziua când am venit aici la muncă. Da, noi vă spunem bine ați venit încă o dată limba română. Domnule Hackman, iată un cernăuțean, ne cunoaștem de mult, dar pentru telespectatorii Cromtel e pentru prima oară când sunteți în studio. Serhii Hackman din Cernăuți, reprezintă administrația cernăuțeană, vorbitor de limbă română și cu un nume specific bucovinean. Da, chiar într-adevăr e specific bucovinean, ba mai mult în ultimul timp am găsit un recenzământ din 1772-1774, în care numele era cu un T la mijloc și nu un K, era Hackman pe atunci. Dar să sperăm că anume din vița aceea mă trag și eu. Două teme interesante. Vă rugăm să prezentați pentru telespectatorii noștri temele cu care ați venit la acest simpozion, la această sesiune de comunicări științifice. În mod sigur nu vom face o emisiune științifică, vom face o emisiune, să spunem așa, de cunoaștere și o emisiune de apropiere, de aceea și se cheamă emisiunea Conexiuni Culturale. Nu vrem neapărat să ajungem la un nivel academic cultural, dar vrem să știm cât mai multe și să transmitem cât mai multe telespectatorilor noștri. Cu ce temă ați venit? Foarte interesantă tema. Dacă îmi permiteți, am să o citesc eu în limba română. Da, vă rog frumos. Chiar am aici notată și o voi citi. Iată, o temă deosebită, spun eu, catolicismul polonez în Bucovina, austriacă, tradiție și eclectism, dar cu un model anume, modelul Bulai, adică o localitate din județul Suceava, din Bucovina. Da, este un satul în care am lucrat, în care eu știu pe oameni care trăiesc acolo și în care am făcut și cercetare. Deci am vorbit despre modelul, despre religia în satul lui polonez, modelul în care este împreună și tradiție și eclectism. Pentru că oameni poloni sunt aici aproape 200 de ani, adică este ceva inedit? Da, și religia ortodoxă
a făcut un mare influență, da, da, în religia catolică polonezilor. Și ce este interesant, că de ceva ani tot văd venind cercetători, specialiști din Cracovia, din Varșovia, de la alte institute mari, universități, să studieze polonezii din România. Sunt atât de interesanți? Da, sigur că da. Limbajul ei a stat cum a fost acum de 200 de ani. Deci limba a rămas aceeași, da? Da, limba a rămas. Sigur că s-a schimbat din cauza de limbei români. Influența, da. Dar, în general, putem să observa lucruri pe care nu putem să observa în țara noastră. Spunea cineva că la un moment dat se redescoperă aici în România pentru polonezul actual, contemporan, obiceiuri și tradiții care în Polonia de mult sunt trecute la domeniul istoriei. Da, da, este adevărul. Da, așa este. Înseamnă că, să tragem așa o mică concluzie, deși se uită limba, în unele cazuri apar influențe din alte culturi, vorbim de cultura românească, totuși câte ceva încă de descoperit există. Cred că e mult de descoperit. E un imbold pentru românii noștri să se ducă să cerceteze și ei comunitățile românești din Balcani, din Grecia, ba așa da? Cum fac polonezii. Dumneavoastră sunteți un exemplu pentru aceasta. Continuăm cu domnul Serghei Hackman. Iată o temă deosebită, influența factorului etnopolitic și a căilor de comunicație în soarta Bucovinei în prima jumătate a secolului al XX-lea. Domnule Hackman, o temă deosebită. Astăzi am descoperit că nu doar lucrurile, nu stau lucrurile doar așa cum am învățat noi în manualele de istorie, nu neapărat sovietice, dar tot de factură comunistă. Ați venit cu niște explicații foarte interesante, noi, și ce am remarcat și trebuie să spun și telespectatorilor noștri, că domnul Hackman a demitizat, a distrus niște idei preconcepute. Într-o oarecare măsură, în momentul când studiem istoria, mai ales în școli, de multe ori noi o studiem cam așa cum am vrea ca ea să fie, nu așa cum a fost în realitate. Fiindcă, bineînțeles, că am vrea să avem o istorie în care noi să arătăm mai frumoși, mai demni, mai luminoși, dar de multe ori situația e un pic mai dificilă. Mai ales când vorbim de războaiele, totuși, dacă vorbim de prima jumătate a secolului 20, noi avem de-a facere totodată cu două război mondiale. Bineînțeles că, de obicei, războiul e o chestie destul de murdară și pe lângă aventurile sau avăturile naționale și așa mai departe, de multe ori aceste războaie au niște intenții mai mult legate de aspecte economice, de aspecte geopolitice, de aspecte geostrategice. Deși ele sunt un pic mai în spate, fiindcă majoritatea cazurilor demnitarii de stat nu vorbesc de aceste intenții strategice sau geopolitice, încercând într-o oarecare măsură să amăgească publicul prin niște chestii mai frumoase, cum ar fi, de exemplu, niște chestii naționale, niște chestii de spirit, dar chiar așa este sau nu chiar așa. În legătură cu aceasta vreau din nou să-mi aduc aminte de o frază despre care astăzi și-am vorbit la conferință, în care, după ce armatele sovietice au intrat în Polonia, Germania și Uniunea Sovietică au pregătit un comunicat comun. Comunicatul a fost pregătit de către partea germană, după ce i-au dat lui Stalin, care a făcut anumite corecturi, și înmânând acest text deja corectat consilierului ambasadei germane de la Moscova, domnului Gustav Hilger, Stalin i-a spus: dar să nu uitați că chiar și romanii antici nu intrau în lupte goi, ci se apărau cu niște scuturi. Astăzi, rolul acestor scuturi, care ne apără de opinia publică a popoarelor noastre, sunt niște comunicate politice făcute cu măiestrie. Deci, într-o oarecare măsură, eu cred că anume acestui aspect
național, etnic și așa mai departe, când vorbim de cauzele pentru anumite schimbări, de multe ori ele anume erau anumite scuturi pentru a se proteja de către opinia publică a popoarelor proprii, pe cât și a popoarelor vecine. Fascinant a fost, am remarcat în comunicarea dumneavoastră pe care ați prezentat-o, faptul că spuneați că Bucovina nu a fost punctul cheie al intereselor rusești în primul război mondial și nici în al doilea război mondial a sovieticilor. Să dea Dumnezeu să nu fie nici în continuare un punct cheie, subliniez așa glumind, că lucrurile nu stau tare roz nici acum. Foarte interesant. Deși căile de comunicații, vă refereați în special la cele căi de comunicații în primul război mondial, drumuri, da, drumuri centrale, iar în al doilea război mondial la căile ferate. Inclusiv și când am vorbit de perioada post-revoluționară, tot am vorbit de căile ferate, nu numai de drumuri. Când era vorba de negocierile de la conferința de la Paris, acolo căile de comunicații au avut o anumită însemnătate, inclusiv pentru faptul că 5 sate din, chiar după ce întreaga Bucovină a fost date României după tratatul de la Versailles, totodată când e vorba de 5 sate din zona Bucovinei, aceste 5 sate au trecut către Polonia din cauza căii ferate care atunci unea două orașe, Gorodenko și Zalișiche, care în momentul respectiv erau parte componentă a Poloniei. Datorită negocierilor, în 25 aceste sate din nou s-au întors la România, care ferate însă rămânând poloneze până la al doilea război mondial. În momentul când vorbim de al doilea război mondial, noi vorbim de căile ferate ca un punct foarte esențial pentru transportarea trupelor, pentru transportarea materialelor de război și de aceea, bineînțeles, calea ferată Lvov-Chișinău a jucat un rol foarte însemnat, dacă nu decisiv, asta trebuie să aflăm, însemnat sau decisiv, în soarta Bucovinii, de ce anume ea a trezit interesul sovieticilor. Domnule Serghei Hacman, iată, am uitat să vă adresez aceeași întrebare care i-am adresat-o doamnei Carina Stempel Gangarciuc. Ganzarcec. Și întrebarea este, de unde vorbiți atât de bine limba română? Eu am studiat într-o școală cu limba de predare română, dintr-un sat cu de etnici români. Pe atunci spuneam că e la 2 km de Cernăuți. Acum spun că între Cernăuți și satul meu natal este numai lățimea Centurii. Practic, imediat după Cernăuți începe satul meu natal. Și pe lângă faptul că în școală s-a predat limba română, deci toate obiectele s-au predat în limba română, spre deosebire de militarie, educația fizică și limba rusă și franceză. În afară de aceasta, tatăl meu a fost profesor de limba română și într-o oarecare măsură ne interzicea să vorbim, trebuiam să vorbim numai în limba literară sau să vorbim în română în limba literară sau în rusă în limba literară. Pe atunci ucraineana încă nu o cunoșteam. Acum predau în ucraineană. Aș sublinia că expresia de homo bucovinensis se referă la toți cei prezenți aici în studio, având în vedere că dumneavoastră vorbiți limba română, vorbiți limba rusă, limba franceză, Și ucraineană. În care predați. Iată, Carina Stempel Ganzarcec, vorbește limba română, limba poloneză, în mod sigur limba engleză, nu? Cred că puțin da. Puțin da. Rusa o înțelege fiindcă e la Institutul de Slavistică, nu? Da, și am învățat la școală. În timpul comunismului, da. Iată că homo bucovinensis renaște. Ba mai mult decât atât, are parte și de exemple frumoase. Dumneavoastră, venind ca poloneză pură, ați împrumutat ceva din Bucovina, cred că, în 2 ani. Am lăsat de aici inima mea. Cred că jumătate de inima mea am lăsat de aici. Ați plecat pentru a studia mai departe, pentru a vă completa studiile? Nu. Am terminat un contract și am venit înapoi în Polonia. Am trăit acolo și acum fac doctoratul la Academia
științei și fac cercetare aici, în România, deci am venit înapoi. Deci dovadă că jumătate din inima dumneavoastră a rămas aici este și faptul că doctoratul pe care îl realizați în această perioadă, presupun eu, fiindcă faceți cercetare în Bucovina, se referă la Bucovina. Da, sigur că da. Deci presupun că doctoratul pe care îl faceți dumneavoastră se referă la polonezii din Bucovina. Da, da, la polonezii din Bucovina. În același timp ați plecat din Bucovina, vă reîntoarceți în Bucovina și noi suntem interesați de tot ceea ce înseamnă impresie pe care o realizăm de la an la an. S-a schimbat ceva? Sau, haideți să o luăm mai simplu, cum a fost prima oară când ați venit aici? Care au fost impresiile și cum a fost acum când ați venit? Când eu am venit prima dată, România a fost altfel. Știți, s-a schimbat mult din perioada de la 2001 până astăzi, dar mi se pare că oamenii nu s-au schimbat. Sunt buni, deschiși. M-am speriat, că am crezut că nu s-au schimbat și mai trebuie lucrat la mentalitate. Nu trebuie. E bine așa, da? E bine așa. Iar acum când ați venit, iată, deja lucrurile ați spus că s-au schimbat. Ce vreau să spun, prima oară când am mai cunoscut polonezi de departe, care prima dată când au venit în România au venit cu lacăt, cu se uitau în stânga și în dreapta să vadă unde sunt tâlharii, bandiții. Ei, iată că lucrurile stau din ce în ce mai bine, polonezii ne apreciază chiar și în sentimentul bunelor prietenii care existau între cele două popoare, român și polonez. Asta, cred că nu pot să spun cum este în general. Deci pentru mine România niciodată nu a fost ceva... Desperiat. Desperiat, da. Și nu mai este și nu mai va fi, cred. Domnule Hackmann, pentru dumneavoastră România, cum să spun, nici nu știu dacă, cred că o analizați, dacă Carina o analizează așa la 10-15 ani, dumneavoastră la 10-15 zile sau... Nu chiar atât de des în ultimul timp, deși am avut o perioadă când aveam 6 proiecte cu România și am avut un an în care de 19 ore am fost în România. Și bineînțeles că nu pentru o singură zi. Deci, bineînțeles, acum un pic mai rar, fiindcă nu am mai puține, au numai niște întâlniri, nu am proiecte permanente cu România. Prima dată a fost în noiembrie 1996. Asta pentru mine a fost 86, îmi cer scuze, 30 de ani în urmă. Pentru mine atunci a fost prima ieșire în străinătate. Deci, da, Suceava asta era deja prima ieșire în străinătate. Al doilea oraș care l-am văzut din străinătate a fost Câmpul Lung Moldovenesc și a treia Rădăuțiu. Taman aici. Aici, taman aici unde suntem exact 30 de ani în urmă, tot în noiembrie, deci am revenit din nou la Rădăuți. Vă întrerup, domnule Sărhi, fiindcă mi se spune în cască că mai avem câteva, vreo 10 minute, aș vrea să-mi spuneți cu ce vă ocupați, că știu că aveți atâtea activități, încă nu știu dacă ne ajung 10 minute până la pauză. Despre Carina am aflat, e cercetător, e doctorant, dar când începeți dumneavoastră să ne povestiți despre toate cele... Deci, la lucru de bază, sunt director adjunct, șef secției cercetare științifică la un centru de perfecționare a funcționarilor publici. Deci, practic, toți funcționarii publici, în afară de cele mai înalte posturi, trec prin instituția noastră, încercăm să perfecționăm ceea ce avem, posibilitatea să perfecționăm ce nu lăsăm ca să perfecționează viața. Referitor la, pe lângă aceasta, sunt vicepreședinte al unui fond de caritate, resurse și inițiative publice, avem mai multe proiecte, inclusiv, cel mai des, avem proiecte legate de combaterea stereotipurilor etno-naționale și etno-regionale. Apropo, câțiva ani în urmă am avut un proiect de 50 de emisiuni mici la televiziune pentru combaterea stereotipurilor, inclusiv din zona de frontieră. De aceea, faptul ce stereotipuri avem și realitatea, deci cu asta tăman ne ocupăm. Acum avem un proiect care se finalizează practic sâmbătă, e legat de Universitatea Liberă pentru Adulți, în cadrul bibliotecilor din regiunea Cernăuții, care încercăm ca să transformăm biblioteca într-un loc în care
lumea vine cu bucurie pentru a afla ceva, pentru a se ocupa cu ceva, inclusiv avem acolo în bibliotecă teatru, avem traininguri, avem diferite activități, concerte, nopți de poezie la lumânare, deci diferite alte aspecte și mai un pic mă ocup încă cu cooperarea transfrontalieră și cu cercetare științifică. La momentul de față am cam aproximativ 140 de articole științifice publicate, în majoritate în ucraineană, în rusă, engleză, română, poloneză și, dacă nu mă înșel, ungară și franceză. Domnule Serhii, când va ajunge timpul? Păi, câteodată le scriu și prin somn. Da, excelent răspuns. Mă întorc puțin la acest ultim, să spunem așa, calificativ pe care îl aveți. Sunteți o personalitate și românii de aici vă cunosc foarte bine, prin, în special prin efortul dumneavoastră de translator al delegațiilor care vin în România din Ucraina. Cum e să fii cercetător științific? E fascinant așa meseria asta. Toți se gândesc la laboratorul lui Dexter, la desene animate, la... Ei, nu-i chiar așa. E muncă. E muncă de șoarece de bibliotecă, se spune la noi, nu? Da, bineînțeles. E muncă, dar totuși când, mai ales în momentul în care afli ceva și la momentul când ai aflat, știi că, uite, astăzi despre asta știu numai eu, dar mâine, datorită mie, mai va ști cineva despre chestia aceasta, simți o anumită plăcere deosebită din deci un simțământ ca o sărbătoare așa personală în acest moment. În primul rând, într-al doilea rând, eu într-o oarecare măsură sunt turistul științific. Deci mie îmi place mult să călătoresc și conferințele sunt ca un pretext pentru a călători. Dar pentru a călători la o conferință, nu poți veni de fiecare dată cu aceeași temă. Ești nevoit să mai studiezi ceva ca să vii data viitoare să le spui ceva nou. Și datorită acestui moment, tot este un anumit motivator pentru a mai sta în bibliotecă, a mai sta în arhive, a mai sta nopțile la niște dosare, niște la calculator și să mai scrii ceva, să mai afli și așa mai departe. Deci, bineînțeles, și pe lângă aceasta este încă o chestie de o mică așa fudulie în sensul bun al cuvântului. Ca să nu te faci de rușine, ci să iei niște obligațiuni și după aceea, odată ce deja ți le-ai luat, ca să nu-ți fie și mai rușine data viitoare, te apuci un pic de lucru. Deși, după firea mea, sunt leneș. Colega din Polonia zâmbește și eu aș zâmbi și aș spune că această meserie sau această pasiune e ca aceea căutătorului de comori, dar care găsește numai comori foarte, foarte greu de valorificat, să spunem așa, fiindcă una e când găsești acolo, să spunem, 2000 de monezi de aur, monete de aur și le vinzi imediat și alta e când găsești o informație foarte interesantă, dar din nefericire publicul din estul Europei în primul rând se gândește la ziua de mâine și mai puțin la informațiile de ieri care nu le știa. Cum e în Polonia? Cum se știu că oricum Polonia, dintre România, Ucraina și Polonia stă cel mai bine în acest domeniu, probabil și datorită situației financiare. Cum e văzută această muncă de cercetător științific în Polonia? Noi avem, acum avem o posibilitate mare din cauza de fonduri europene și acum am, în institutul meu, am început realizat grantului despre limba polonă în Bucovina Carpatică, adică și în România și în Ucraina. Mi se pare că este foarte, foarte important să plătești pentru munca asta, pentru că să faci cercetare cu buzunarul gol nu prea merge. Nu prea merge, dar nu avem timp pentru să aștepte. Pentru că oameni merg, așa este. Se termină o viață particulară și dacă nu facem acum nimică, poate nu va fi o ocazie să fac. Este cândva momentul prielnic. Da, da. Știi, ce e foarte interesant, am observat,
fonduri europene, iată că s-au găsit fonduri, asta e foarte important. La ce valoare se ridică? Câte milioane de euro fondul acesta? Nu știu, eu nu sunt, nu știu detalii. E clar, deci ca cercetător științific întotdeauna nu te interesează cine te finanțează, bine că te finanțează. Așa este. Și munca e mai importantă decât toate. E o noutate deosebită faptul că auzim noi aici în Bucovina că în Polonia s-a reușit obținerea de finanțare europeană pe fonduri europene pentru cercetare și în special, iată, pentru cercetare la nivel internațional despre o națiune, despre națiunea poloneză, despre limba poloneză, în tot acest spațiu european, Ucraina, România. Da, este important, dar și țara trebuie să facă ceva, pentru că, sigur că banii pentru cercetare vin din Europa, în general, dar această cercetare care facem acum este finanțată direct prin o organizație din Polonia. Adică ceva cu... Un procent este și din partea... Un procent mare, mi se pare, dar nu știu detalii. Dar guvernul face o treabă bună. Așa. Să înțeleg că e o bursă ceea ce primești. Cam așa, cam așa. Deci ideile de bursă, iată, funcționează. Mai puțin la noi încă, să sperăm că în viitor vor fi aceste bursă și în România. Bunele exemple trebuie urmate, iar Polonia a dat dovadă de bun exemplu și de bună practică în ceea ce înseamnă integrarea europeană, în ceea ce înseamnă și modul, hai să o spunem pe șleau, și modul de a stoarce bani din visteria Bruxellesului. Deci polonezii au avut o experiență bună și o practică bună în ceea ce înseamnă a cheltui cu măsură și cu bună prețuire ultimul eurocent. Dar au știut asta. Domnule Hackmann, cum e la Cernăuți? Eu nu sunt în domeniul de cercetare, deși sunt însăși cercetător științific și șef secției de cercetare, dar practic eu sunt plătit nemijlocit de stat și secția se compune numai din două persoane, deci practic care se ocupă cu cercetarea. De ce nu? La noi totuși știința un pic e plătită, cu părere de rău, un pic mai slab. Cred că sunt unele specialități în care se prețuiesc mai mult mușchii decât mintea. Cred că ar trebui cumva un pic de schimbat spre... Totuși trebuie să știm că anumi ideile, anumi cercetările, ele este o investiție în viitor. Și această investiție treptat poate da anumite rezultate pentru viitorul națiunii, chiar dacă știința nu e ceea ce dă un rezultat chiar acum. Dar fără știință nu vei avea rezultate peste 5, 10, 20 de ani. Foarte bine subliniat. Dragi telespectatori, întrerupem emisiunea pentru o pauză publicitară, după care vă așteptăm cu partea a doua. Am revenit în studioul Cromtel, dragi telespectatori, în cadrul emisiunii Conexiuni Culturale. Alături de noi îi avem ca invitați pe doamna Carina Stempel-Ganțarcec, de data aceasta am pronunțat corect față de deschiderea emisiunii, de la Institutul de Slavistică al Academiei Poloneze de Științe din Varșovia și domnul Serghei Hackmann, reprezentând administrația regională de stat Cernăuți. Dumnealor sunt prezenți la noi în studio cu ocazia întâlnirii care a avut loc, spunem întâlnire, de fapt este o sesiune de comunicări științifice sub patronajul Academiei Române a Institutului și a Institutului Bucovina din Rădăuți. Sunt doi cercetători din Ucraina și din Polonia. Ne bucurăm pentru faptul că au venit în Bucovina, ne bucurăm pentru faptul că putem comunica cu ei în limba română, deosebită prețuire față de limba română, iată, din țări vecine, vorbitori, domnul Hackmann este vorbitor nativ de limbă română, să spunem așa, dar doamna Carina a învățat limba română în momentul în care a lucrat ca și cadru didactic, ca profesor în localitatea Moara din județul Suceava. Am discutat despre tematică, am discutat despre ceea ce înseamnă viața de cercetător științific în estul Europei. Am aflat că Polonia, ca de obicei, e în top, după care România și Ucraina concurează între ele și nu facem clasificări până la urmă. Revenim cu discuțiile. Domnule Hackmann, cât timp vă ia
pentru această activitate de cercetare științifică? Sau să o luăm și mai simplu. Se uită la noi acum un tânăr de liceu și spune ce frumos, e fascinant, ia uitați ce apar oamenii ăștia la televizor. Și cum a spus și dumneavoastră, e și o leacă de mândrie aici în treaba aceasta. Și se gândește el că ar vrea să devină cercetător științific. Bine, asta nu înseamnă neapărat că părinții nu-l vor învăța și nu-l vor îndemna să facă și altă meserie mai bănoasă, așa, să mai aducă o mașină din Germania, să mai facă și alte treburi. Dar ce înseamnă pentru un tânăr? El nu înțelege și știți că, din câte mi-amintesc eu, nici prin școală nu prea au fost duși la orele de diriginție, nu neapărat ca exponate, ci ca exemple, cercetători științifici. Nu prea i-am văzut prin școala românească să fie invitați de profesori. Profesorul e la catedră, își ține ora de diriginție, ne spălăm frumos pe mânuțe, avem grijă de igiena corporală, dar nu prea prezintă. Ce înseamnă? Totuși, în școală, mai mult, cu mult mai mult plăcere sunt aduți artiști, fiindcă un artist poate un pic să distreze, poate să arate ceva. Ce poate arăta un cercetător științific? De ceea ce el a studiat, el a scris. Deci, dar însăși, deci, practic, asta sunt niște oameni care lucrează asupra unor probleme. Bineînțeles că e o pasiune. Trebuie să fie o pasiune chiar cu un pic de nebunie față de lucrul care îl faci. Că deoarece dacă nu ai nebunia față de lucrul acesta, nu poți face știință în momentul în care o faci numai de pomană, numai ca cineva să vadă că tu te ocupi cu chestia asta. Asta trebuie să fie, știți, ca un hobby în care ai un timp liber, te ocupi cu chestia asta că îți dă o anumită plăcere deosebită pe lângă faptul că faci anumite eforturi. Bineînțeles că în momentul când ai deja și rezultate e un pic mai plăcut. Dar până la primele rezultate trebuie un pic de muncit. Chiar... Ce înseamnă munca asta concret? Cum descrieți dumneavoastră munca de cercetare? De dimineață până seara în bibliotecă? Nu, eu de fapt, luând în considerație că niciodată n-am lucrat ca cercetător științific de salariu, deci am avut cu excepția unui an când am fost cercetător științific la un centru de sociologie. Dar așa de obicei mă ocupam cu cercetare științifică în afara orelor de lucru. Deci asta era sâmbătă, duminică, seriile și așa mai departe. Dar erau, din tâi a apărut o problemă care vroiam să dovedesc că anume așa a fost și nu așa cum tratează cineva. Am fost nevoit să examinez mai multe documente. Examinând am aflat că în afară de asta nu știe nimeni, am hotărât să scriu ceva. Primul articol l-am scris mai mult de jumătate de an, fiindcă nu aveam nici experiență, nici... Sunt și niște norme acolo. Da, sunt și anumite norme care, dacă nu le știi cum să le faci, e cam greu. Pe când recordul, bineînțeles, dar având totuși ceva scris, a fost de 24 de ore când am scris un articol în care persoana trebuia să plece cu articolul cel în altă localitate și acolo trebuia să urmărea să fie tipărit. Bineînțeles că nici nu m-am culcat până a plecat trenul și l-am făcut, dar bineînțeles că aveam, conceptul era în cap, deci nu era situația în care de la zero începi să faci ceva. Și bineînțeles, până la urmă am ajuns la teza de doctor, la mine taman era legată de Bucovina. Teza mea de doctor a fost problema relațiilor interstatale sovietico-românii 1917-1940, deci a Bucovinii și a Basarabiei, deci două teritorii și două schimbări apartenenței statale. Deci, practic, cum este Bucovina? O temă interesantă, o temă... Nu de mult povesteam despre bunica mea, care s-a născut în Austro-Ungaria, s-a măritat în România, a lucrat în colhoz în Uniunea, sau cum ar fi CAP-ul în România, în Uniunea Sovietică, și a murit în Ucraina, fără să plece din satul ei natal. Superbă subliniere, dragi telespectatori. Domnul Serhii Hakman a fost prezent la 24-a sesiune anuală de referate și comunicări științifice a Institutului Bucovina cu tema influența factorului etnopolitic și a căilor de comunicație în soarta Bucovinei în prima jumătate a secolului 20. În schimb, doamna Carina a fost prezentă cu o temă deosebită, spun eu, de ce a analizat comportamentul unei comunități de etnici polonezi din județul Suceava, localitatea Bulai sau Moara, mai bine spus, din județul Suceava. Dumneavoastră, în schimb, pe lângă acest studiu
în bibliotecă, ați folosit foarte mult și înregistrări, ați mers, ați luat interviuri, ați discutat cu anumiți oameni, se numesc informatori în limbaj științific. Nu mergem prea departe, nu ne gândim la informatorii din acea perioadă a colhozurilor. Cum a fost contactul pe viu cu acești oameni? E clar că ați și predat acolo, i-ați văzut ca locuitori ai unei așezări frumoase, copiii lor au trecut prin fața dumneavoastră stând frumușel în bănci, dar cu totul altfel probabil că au reacționat în momentul în care ați intrat în vorbă cu ei. Cum e să stai de vorbă cu oamenii? Ce trebuie să faci ca să obții acea informație de la oameni? Că mai ales în estul Europei nu prea sunt oamenii așa interesați să vorbească când vine un străin și mai pune și un reportofon în față. Pentru mine a fost bine că eu am fost deja în România, că eu am lucrat, pe exemplu, în Bulai. Am fost în Bulai și oameni cunosc pe mine. Adică vorbesc cu mine mai ușor, mi se pare că mai ușor, dar este o rețetă că în viață trebuie să ascultă, nu mai ascultă. Dacă este posibil, se poate să pună o întrebări pe care vrem să răspunderi, dar dacă nu se poate, trebuie să ascultă. Și trebuie ascultat mult până ajunge acolo la așa informația este. Aceea care interesează de așa fapt este. Cercetător. Trebuie să avea timp. Bine, asta mai citeam prin revistele Glossy că e valabil și în cazul bărbaților care vor să cucerească femeile. Trebuie întâi să le asculte mult timp, așa după este. Care obțin simpatia lor. Trecem peste asta, nu ține de tematica emisiunii și ne întoarcem la acei oameni pe care i-ai cunoscut în Bulai. Oameni deosebit, spun eu, de ce? Fiindcă, iată, din ce am auzit în momentul în care ai făcut prezentarea și din ce am auzit în momentul în care am mai discutat cu alți etnici polonezi, acei oameni sunt și polonezi și români în același timp. Da, mi se pare că da. Pentru că sunt polonezi din origine, sigur, dar s-au născut în România, trăiesc în România, deci cred că români este țara lor. Polonia nu este țara lor. Polonia este țara de unde au plecat cândva. Da, da, dar nu este țara pe care o cunosc bine. Polonia s-a schimbat, nu este cum au spus bunicii sau străbunicii. Adică viața lor este aici. Sunt și poloni și români. Așa este. Fascinant în același timp, în tema prezentată, ideea cum că polonezul s-a identificat prin catolicism. Uh-huh. Este fascinant. De ce? Fiindcă România este singura țară de limbă latină, de origine de limbă romanică, de origine romanică ortodoxă, da. Iar Polonia, dintre țările slave, este cea mai catolică. Da, da. Este fascinant că, iată, acest catolicism cumva a salvat națiunea poloneză oriunde s-a dus ea. Mm-hmm. Bine, nu mai spunem și de Papa Ioan Paul al II-lea, care a creat acea imagine universală a unei biserici universale, dar iată, condusă de un polonez. Cum vezi catolicismul de aici, din Bucovina? Cum am spus astăzi la conferință, este și tare tradițional, dar și amisticat cu influența ortodoxă, da. Este un catolicism specific. La noi nu se vede catolicism ca aici, dar nu este valoare. Nu știu dacă pot să spun corect, dar nu vreau să spun că e bun sau rău. Nu trebuie catalogați. Nu trebuie catalogați. E foarte frumos. E ceva original. E ceva original. Specific. Ce am observat în ultima perioadă, Polonia are această, și ne bucurăm că ești în studio și e normal să adresăm aceste întrebări, am văzut în Polonia aceste, cum ai spus, lucruri puse în opinii diferite, pe talgere diferite, pe extreme diferite. Aici se susține
o lege foarte dură legată de avort, în partea cealaltă iese lumea în stradă și protestează. Am cunoscut chiar o întâmplare deosebită în Polonia. În aceeași zi cineva asculta Radio Maria în mașină și doar pe Radio Maria era. Trebuie spus, dragi telespectatori, că Radio Maria este un post de radio catolic, foarte ascultat în lumea catolică. Și în același timp, după jumătate de oră, cineva când a auzit de Radio Maria, tot polonez, a răsucit butonul cu totul, a zis gata, mi-ajunge. Deci opiniile sunt foarte radicale în Polonia. Da, numai în Polonia. Uite, peste cine tot a câștigat legere în, în America. În America. Deci mi se pare că timpul este radical. Radical și ciudat. Și în Polonia avem situație pe care nu știm ce se face în viitorul, dar sper că va fi bine. Știm dintr-o sursă foarte discretă a Cromtelului a noastră că ești și poetesă, poet, scrii versuri, ești foarte cunoscută în Polonia în această perioadă, ești citită și în România. E o surpriză care am aflat-o și noi foarte curând. Ne bucurăm și trebuie să o împărtășim telespectatorilor. Iată, meserii bănoase, cercetător științific, poet, la noi cu astea nu prea câștigi. Domnul Hackmann s-a inspirat, a mers pe administrație publică, cursuri de perfecționare, dar... Mulțumesc! Sau într-adevăr se câștigă, sau iarăși poezia e o altă pasiune, hobby. Că, de exemplu, alții au hobby pescuitul, vânătoarea, șahul... pokerul, de exemplu, biliardul. Acum noi vorbim de hobby-uri, cercetare, literatură, poezie. Mi se pare că nu este numai hobby, dar modelul de viață. Și aș vrea să spun că am două cărți deja și în fiecare este ceva despre România. Așteptăm acum cu mare interes și curiozitate ca cineva să ne contacteze și să se pună pe treabă și să traducă poeziile în care România rezonează cu sufletul unui cercetător științific din Cracovia, acum în Varșovia. Domnule Hackmann, dumneavoastră sunteți plin de emotivitate și de eleganță și de umor și de informație. Și să nu spuneți că și dumneavoastră cochetați cu literatura sau scrieți literatură, că înseamnă că iarăși revin la acest lucru. Nu scriu, deși am încercat să fiu traducător literar din română în ucraineană și în ucraineană și în rusă. Apropo, am o traducere de Octavian Paler și acum mi-au propus, am făcut niște încercări a traducerii lui Vasile Alexandrii Iorgu de la Sadagura. Taman în luna mai s-a sărbătorit 245 de ani de la înființarea Sadagurii și acum, pregătindu-ne spre 250 de ani, cred că poate chiar ar merita să fie tradusă chiar această piesă, Iorgu de la Sadagura, să fie pusă de Teatrul din Cernăuți chiar în Sadagura, spectacolul acesta, să vadă ce se gândea 250 de ani în urmă în Moldova istorică despre Sadagura, care era pe atunci considerat nimțească. Da, trebuie spus, dragi telespectatori, că Sadagura este un simbol, iarăși, foarte interesant al Bucovinei. Sadagura, pentru mulți din lume, este știută ca fiind un centru deosebit de important pentru evreii hasidici. Iar familia Friedmanilor, arabinilor Friedman, care acum se regăsește pe tot teritoriul Statelor Unite a Israelului și pe jumătate din Europa de vest și are origine din această localitate, Sadagura, acum cartier al Cernăuțului. Aș vrea un pic să mă întorc la problema care a fost discutată de identitate. Când s-a vorbit de polonezi din România, vorbim de o țară multă etnică, noi putem vorbi de o identitate dublă sau câteodată triplă. Deci este identitatea națională în înțelegerea statală și este identitatea etnică. Câteodată aceste chestii coincid. De exemplu, un român din România, identitățile lui
statală și identitatea lui etnică coincide. Dar, de exemplu, dacă vorbim de o minoritate, indiferent, vorbim de un ucrainean sau un polonez din România sau de un român sau un polonez din Ucraina sau de un ucrainean sau un român din Polonia sau de un neamț din Polonia, acolo e o anumită combinație. Și foarte mare însemnătate are pentru dezvoltarea acestor state de a găsi o anumită armonie între aceste identități, fiindcă nu putem să facem ca un om să se dezică de una dintre aceste identități. Omul care s-a dezis de identitate, el își pierde ceva din moralicitatea sa. Și, bineînțeles, asta e ca un trădător poate fi folosit, dar un trădător niciodată nu poate trezi respectul. Pe când, în momentul când vorbim de o armonie între aceste entități, atunci e o chestie foarte, cred că, chițibușoară și trebuie făcută cu mare maestrie. De exemplu, uite acum, nu de mult, la noi în Ucraina am avut așa un proiect al Școlii pentru Menținerea Păcii Ucrainene, Școlii Ucrainene pentru Menținerea Păcii, care despre aceste identități și au apărut pe billboard-uri diferite fotografii a unor persoane. Deci sunt tatar din Crimea, sunt cetățean al Ucrainei, sunt, de exemplu, Grigoaică, sunt cetățean al Ucrainei. Evreu din Odessa, sunt cetățean al... Apropo, mă mândresc cu faptul că și fotografia mea a apărut pe billboard-uri prin diferite părți ale Cernăuțului. Sunt român, sunt cetățean al Ucrainei. Era scris în limba română și în limba ucraineană. Apar acolo în cămașă națională. Deci, bineînțeles că aceasta este poziția, din punctul meu de vedere, cea mai normală. Fiindcă, practic, frontierele statale cu frontierele etnice, ele nu coincid. Fiindcă, practic, când vorbim de două state, de obicei, cam așa, dacă astea sunt niște zone istorice, este o zonă cam de o adâncime de vreo 300 de kilometri, într-o parte și în alta, în care trăiește populație mixtă. Și trebuie să avem asta în vedere și să facem ca oricine, indiferent de etnie pe care o simte omul respectiv, el să se simte absolut într-un confort anumit față de sine și față de statul în care el stă și totodată, încercând să ne gândim și la interesele lui etnice, la cultura lui, la tradițiile lui, să-l ajutăm în acest moment, bineînțeles, noi primim încă un patriot al statului, respectiv, indiferent de etnia lui și totodată, găsim o persoană care construiește punți de cooperare cu statul vicin în care etnia lui, care aici este o minoritate, acolo este națiunea titulară sau națiunea majoritară și aceste persoane sunt cei mai cointeresate persoane pentru relațiile de bună vecinătate și mai ales de prietenie cu statul vecin. Și trebuie să ne folosim, deci trebuie să nu-i percepem ca o problemă. Trebuie să-i percepem ca un avantaj care putem folosi pentru a face legături foarte bune cu statele vecine pentru un viitor mult mai bun. Prezența Poloniei în județul Suceava, vorbim chiar ca stat, a fost semnificativă. Știm că statul polonez a ajutat foarte mult și cu burse pe etnicii polonezi din România și etnicii polonezi din România înseamnă de fapt 90% județul Suceava ca număr. De asemenea a ajutat și în infrastructură, a refăcut drumuri, finanțări există, dar aș întreba pe Carina cum vede ea Bucovina din Varșovia și dacă poate identifica o zonă asemănătoare din Polonia care să se apropie de exemplul bucovinean. Mi se pare că în toată lumea nu există o zonă ca Bucovina. Aici intervine eleganța culturii poloneze și a civilizației poloneze în expresia dumneavoastră, dar sărim peste asta și Polonia dă dovadă de multiculturalism și de aprecierea minorităților naționale. Da, dar dumneavoastră ați spus despre homo bucovinensis și cred că în Polonia nu există așa ceva.
este specific pentru zona asta, oamenii sunt mai deschiși, sunt, nu știu, mai cooperanți, așa, și cred că este un exemplu și pentru Polonia, dacă vrea să învețe. Bine, un exemplu, Homo Bucovinensis este un exemplu și pentru România și pentru Ucraina. Așa. Și mai interesant este că e din ce în ce mai rar acest Homo Bucovinensis și încercăm să-l refacem. Domnul Hackman. Eu vreau să menționez faptul, dar totuși Festivalul Întâlnirii Bucovinene s-a născut în Polonia. Da. Și anume, întâi acest festival era organizat numai în Polonia, după aceea a trecut și în Ucraina, România, după aceea și în Ungaria și Slovacia. Deci, practic... Dar știți de ce? Pentru că acolo a fost o bază, au fost repatrianți polonezi din Bucovina. Care sunt stabiliți acum în Polonia, da? Da, da, da. Dar ce eleganță au avut polonezii? Că i-au început. Aceasta, că au făcut chestia aceea. Și, bineînțeles... Eu mândrie, cred că, pentru Polonia, că dau dovadă de așa o deschidere față de statele vecine, în care chiar tradițiile care în mare măsură sunt caracteristice pentru alte două state, rădăcinile promovării acestor tradiții se naște în Polonia. Păi știți, până nu de mult vorbeam doar de bilingvism sau de această idee de etnic român din Ucraina, etnic ucrainean din România, și era suficient pentru unii să te definească deja ca bucovinean, dar eu zic că e infim față de ceea ce înseamnă Bucovina, cu etnici polonezi, cu etnici germani, iată, care din nefericire sunt din ce în ce mai rari. Iar polonezii cred că au fost cei care au dat măsura, spun eu, a comunicării și a bunei cumpătări, că e clar, între români și ucraineni tot timpul trebuie să recunoaștem, au existat diferențe de opinii, începând de la cele politice până la cele de ordin economic, să spunem așa. Iar polonezii au fost cei care au dat măsura bunilor lucruri, adică undeva au fost la mijloc și au știut să unească. Și ca atitudine în administrație, și ca atitudine chiar și în viața rurală. Polonezii au dat dovadă de multă hărnicie pentru zona în care au ajuns. Să nu uităm de exploatarea. Să nu uităm că, mai ales dacă vorbim de perioada secolilor 18-19, câteodată etnia determina specialitatea. Și, deci, de exemplu, unii se ocupau cu ferăria, alții se ocupau cu brutărie, alții se ocupau cu alte chestii și la un moment dat, dacă dispărea o etnie, dispărea sau pâine din magazine sau metalul de la pluguri. Deci aici în zonă, eu vorbesc anume, asta era specific pentru Bucovina, eu nu vorbesc de alte zone, posibil în alte zone era o altă organizare, dar aici în mare măsură etnia determina și profesia sau specialitatea cu care se ocupa omul respectiv și de aceea era nevoie și de o persoană care prelucrează fierul și de o persoană care poate coace o pâine și o persoană care poate prăși în grădină și de aceea poate această conviețuire a devenit atât de interesantă anume aici în zona aceasta. Timpul zboară repede, emisiunea se apropie de final. Domnule Hackman, un gând de final pentru telespectatorii noștri, după care încheiem cu Carina Stempel-Canțarcec. Vă rugăm, domnule Hackman. Eu cred că noi suntem condamnați la vicinătate și ca să fim condamnați la o viață mai bună, trebuie să ne condamnăm la bună vicinătate și la prietenie. Și să facem totul ca să gândim mai mult la viitorul nostru comun. Doamna Carina Stempel Canțarcec. Mi se pare că dintre Polonia și România este încă lucru mare, pentru că noi nu știam prea bine nici poloni pe români, nici români pe poloni. Dar cred că ocazia ca asta, astăzi în Radăuți, este o ocazie bună pentru cunoașterea mai bună. Mulțumesc! Și noi mulțumim, dragi telespectatori, pentru prezența reprezentanților din Ucraina și din Polonia la această sesiune de comunicări științifice care a avut loc la noi în Rădăuți, Conferința Științifică Internațională Bucovina și Bucovinenii în secolul al XX-lea, istorie politică și destin.
tutelar a fost Academia Română prin Institutul Bucovina-Rădăuți și a fost dedicată această conferință aniversării a 150 de ani de existență a Academiei Române. Televiziunea Cromtel a fost partener media. Mulțumim pentru prezența în studio a oaspeților noștri. Mulțumim, dragi telespectatori, pentru faptul că ne priviți. Vă așteptăm la o nouă emisiune și vă rugăm să țineți aproape.